Haideți să vă arăt ce campanie drăguță avem astăzi. Voi adăuga în coș și mai multe produse, astfel încât să fac suma de 100 de lei. Astăzi este o campanie cu produse oferite cadou. O să merg la broșura lunii iulie, broșura iulie, unde găsesc produse în promoție, adică au un preț mai mic decât discountul normal acordat la tot catalogul. Undeva la până la 75% este reducerea la aceste produse. O să adaug un fond de ten, are un preț foarte bun, produsele de curățenie și un gel de duș. Ia să vedem ce sumă avem. $103. La 103 lei îmi apare de adăugat cadou în comandă o loțiune de corp Bliss. Iar eu trebuie să apăs pe acest buton astfel încât cadoul să mi se mute mai sus. Haideți să vedem mai departe, pentru că nu este tot. Mai adaug în coș de încă 100 de lei. O să merg la opțiunea Outlet, unde sunt puse niște produse ce urmează să iasă din oferta Pharmacy. Ia să vedem. Un șampon cu mix de ierburi, un gel de duș, cremele de mâini, pun o cremă cu arbore de ceai, un rimel, o pastă de dinți, care văd că are venit pe stoc, a lipsit mult timp. Ia să vedem ce sumă avem. Am făcut 220 de lei și ia uitați, mai apare un cadou aici. Șamponul albastru și loțiunea pentru mâini, dar și loțiunea de corp Bliss, ambele putând fi adăugate în coș. Bun, deci în acest moment am două cadouri. Dar ce se întâmplă dacă adaug de 300 de lei produse? O să merg la nutriție. La categoria nutriție avem acum reducere 50%, nu 30% ca înainte, plus o extra reducere la shake-ul de ciocolată și la ceaiul de piersici. O să pun chiar shake-ul de ciocolată ca să facem 300 de lei și mă duc sub coș. Iată, mai apare un cadou. Pe lângă cele două cadouri adăugate anterior, eu pot să mai adaug un cadou. Iată, acesta. Îl am și pe acesta și l-am și pe acesta de sus, da? Apăs pe coș ca să-l adaug și am în acest moment, pentru suma de 300 de lei, am 3 cadouri. Ultimul acesta este un unt de corp protecție solară, apoi loțiunea de corp Bliss, apoi setul format din șampon și loțiunea pentru mâini din gama Naturel Sea Therapy. Cam acesta este modul de adăugare a cadourilor. Mare atenție, dacă scoateți un produs din coș, aceste cadouri vor ieși pentru că nu mai îndeplinesc punctajul necesar. Așa că trebuie să reveniți asupra cadourilor de sub coș, mergeți jos, dați scroll și adăugați din nou cadourile. Înainte de a finaliza, vă rog să vă uitați că sunt în coș aceste cadouri. Eventual, după ce plasați comanda, intrați la comenzile mele și uitați-vă în conținutul comenzii ca să vă asigurați că este cadoul. Cadoul nu se trimite ulterior, deci mare atenție. La comenzile mele vă arăt imediat, intrați aici, vă duceți cu scroll, vă arată comenzile din ultimele 7 zile,
apăsați pe numărul comenzii și vi se deschide comanda efectiv. Acolo puteți să verificați exact ce conține, da? Aici puteți să vedeți dacă sunt și cadourile. Dacă nu le adăugați, nu mai pot fi luate după aceea. Zi frumoasă, vă doresc, la revedere!